Salutare, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe subiecte interesante. În primul rând, vedem că atacurile Iranului aproape au epuizat rezervele de rachete de apărare aeriană ale statelor din Golf. State din Golf care se bazau foarte mult pe americani, care, iată, demonstrează că, din păcate, nu sunt capabili să își onoreze angajamentele și obligațiile față de partenerii din acea zonă. Avem imagini foarte sugestive a urmărilor unor atacuri cu drone ucrainene care au lovit rafinăria Iaroslav pe data de 28 martie. V-am prezentat această știre. De asemenea, avem imagini în premieră cu o dronă interceptoare de tip Sting ucraineană care a distrus o dronă rusească Shahed. Foarte interesante știri de asemenea cu unitățile de apărare aeriană ale Ucrainei care au acoperit deficitul de drone interceptoare în acest moment. Știm că înainte nu erau posibile acoperirea cu suficiente drone interceptoare. În acest moment ucrainenii au ajuns să și exporte astfel de drone. De asemenea, avem o analiză a celor de la Army Inform cu privire la atacurile asupra infrastructurii petroliere rusești din Marea Baltică, consecințele pagubelor și importanța acestor pagube pentru armata ucraineană și pentru războiul de agresiune pe care Rusia îl duce, din păcate, utilizând aceste resurse, aceste venituri imense. La final o să vă prezint niște hărțile celor de la Deep State cu evoluția fronturilor în perioada 28-30 martie și, bineînțeles, evaluarea campaniei ofensive în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Dar, înainte de toate aceste lucruri, vreau să comentăm cum a reușit Donald Trump ieri să se contrazică de 2 ori în 2 propoziții. Mi se pare ceva de noaptea minții să spui că negociezi, că ești pe cale de a obține un acord de pace cu Iranul și apoi să spui că îi bombardezi de îi ia mama dracului. Ceva de genul ăsta a spus Trump, bomb the shit out of them. Mi se pare de asemenea foarte dezamăgitor faptul că Donald Trump nu face distincții, este ca și un copil de grădiniță, nu face distincții între politica externă, cum ar trebui să vorbească în politica externă. El crede că în politica externă vorbește cu toată lumea, exact așa cum vorbește cu cei de la Casa Albă, pe care, by the way, apropo, i-am văzut cum îi încalță cu numere, cu 3-4 numere mai mari. De exemplu, este cazul lui Marco Rubio, care a fost fotografiat cu niște pantofi, pantofi care au fost, bineînțeles, făcuți cadou de către Donald Trump, cu pantofi cu 3-4 numere mai mari. El înota pur și simplu în pantofi. Este și un articol foarte, foarte sugestiv despre modul în care narcisismul lui Trump afectează, care este un narcisism patologic, afectează toată acțiunea și activitatea Casei Albe în acest moment, paralizând multe dintre proiecte și blocând mulți parteneri. O să vă las un link în comentarii, foarte, foarte interesant, cu această demență paranoidă, narcisistă, patologică a lui Trump. O să las link în comentarii, foarte interesant, l-am tradus din Ukrainska Pravda, un articol foarte, foarte bun. Suntem în ziua 1497 a războiului din Ucraina și sunt anumite puncte cheie ale acestei zile. La data de 31 martie, această zi a fost caracterizată cu atacuri masive, cu drone. Forțele ruse au lansat peste 164 de drone, dintre care ucrainenii au reușit să doboare 150 la data de 30 martie. În ceea ce privește ofensiva de primăvară-vară, Rusia a început operațiunile anticipate
pentru ofensiva din 2026. Centura de fortărețe din regiunea Donetsk este vizată tot mai amplu. Se observă pregătiri în direcțiile Kramatorsk și Kostiantinivka, dar există o veste foarte, foarte bună. Contraatacurile ucrainene au raportat avansuri tactice în zonele Kupiansk, Pokrovsk și în sectorul Kostiantinivka, Druzhivka, așa cum vom vedea și pe hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului de astăzi. De asemenea, o observație cheie ar fi că au început negocierile pentru oprirea atacurilor asupra infrastructurilor energetice, atât ucrainene cât și rusești. Volodymyr Zelensky a propus și a promis că va opri atacurile asupra rafinăriilor de petrol rusești dacă rușii opresc atacurile asupra infrastructurii energetice ucrainene. Vom vedea ce se va întâmpla, mai ales că occidentalii au transmis niște semnale foarte clare pentru oprirea acestor atacuri, pentru reducerea acestor atacuri ucrainene asupra infrastructurii petroliere rusești din cauza cererii crescute și a penuriei de combustibil pe plan mondial. Zelensky de asemenea a făcut niște vizite în regiunea Golfului Persic pentru a negocia parteneriate privind tehnologia dronelor interceptoare. Ucraina a devenit un lider mondial în acest domeniu, se știe, dar vreau să comentăm puțin și reacția directorului general al Rheinmetall, care pleznea de invidie că nu Rheinmetall era în Golful Persic să semneze contracte cu țările arabe, ci era Zelensky și erau ucrainenii care au semnat niște contracte foarte, foarte mari, bineînțeles sunt confidențiale, dar sunt niște contracte imense pentru drone interceptoare, pentru că ucrainenii dețin în acest moment cea mai bună tehnologie, fiind obligat, forțat, fiind în acest creuzet al războiului pe care rușii l-au declanșat acum 4 ani și 2 luni. Perspective de pace nu prea sunt, din păcate, în ciuda discuțiilor despre armistițiul energetic. Consensul general indică o probabilitate minimă pentru o încetare oficială a focului la nivel general până la sfârșitul lunii martie. Acum e momentul să dai un like, să distribui acest material, să comentezi la ceea ce am spus până acum, dacă ai un punct de vedere, dacă vrei să faci niște sugestii și să te abonezi la canalul Animatura pentru că ne ajută foarte, foarte mult. Să începem cu informațiile din presa ucraineană. Iată, aceștia spun, cei de la Ukrainska Pravda, spun că atacurile Iranului aproape au epuizat rezervele de rachete de apărare aeriană a statelor din Golful Persic. Atacurile intensive cu rachete și drone iraniene au epuizat aproape complet rezervele de rachete interceptoare pentru apărarea aeriană ale statelor din Golf. Sursa informației este Bloomberg, care spune că Iranul a lansat aproape 1200 de rachete balistice și 4000 de drone Shahed asupra țărilor din Golful Persic. Doctrina apărării antirachetă impune lansarea a 2 rachete asupra fiecărei ținte. De aia Zelensky a mers și a semnat acel contract acele contracte cu țările din Golful Persic, pentru că o dronă interceptoare costă câteva mii de euro, în timp ce o rachetă interceptoare costă câteva sute de mii până la câteva milioane de euro. Așadar, majoritatea munițiilor utilizate au fost rachetele, cum spuneam, de tip Patriot PAC-3, GMT. Înainte de războiul din Golf existau mai puțin de 2800 de astfel de muniții în rezervele țărilor din Golful Persic, conform datelor privind permisele de vânzare a armelor din Statele Unite, precum și estimărilor a 3 experți și o persoană familiarizată cu problema. Fără sprijin activ din partea SUA, majoritatea țărilor nu ar mai avea nimic de apărat,
nu ar mai avea cu ce să apere obiectivele lor strategice împotriva rachetelor iraniene, a declarat Kelly Grayco, cercetător senior la centrul Stimson. Departamentul Apărării american a declarat că deține toate munițiile necesare pentru a-și îndeplini misiunea, sigur că da, de-aia a cerut ajutorul Europei. Documentele FMS arată câte rachete au fost comandate sau aprobate, este posibil să fi fost livrate mai puține. De asemenea, știm că stocurile de rachete Tomahawk ale americanilor sunt cam pe la fundul sacului. Din păcate nu le-au dat ucrainenilor și au început acest război în mod pripit, fără să-și facă socotel, fără să aibă trupe suficiente să intervină, așa cum se vede dacă ar fi fost o blocare a strâmtorii Ormuz, care, iată, a fost și va fi în continuare, din păcate, pentru că cu toții vom plăti această aventură a lui Donald Trump. Deci, sute de rachete Tomahawk în valoare de 2 miliarde de dolari, nu de 2 milioane, așa cum scrie în articol, pentru că sunt foarte costisitoare aceste rachete Tomahawk, și peste 1000 de rachete JSSM în valoare de 1,5 miliarde de dolari, pot să ne arate imaginea de ansamblu a acestei situații tragice în care Statele Unite ale Americii au ajuns și au adus și pe partenerii lor din Golful Persic. Din păcate, acest război, dacă se prelungește, poate să însemne și dispariția Statelor Unite ale Americii ca lider mondial. Nu va dispărea Statele Unite ale Americii, nu vor dispărea pentru că rămân o putere mare, dar vor fi, după părerea mea, în umbră. Vor pierde războiul economic, vor pierde războiul strategic cu China. Dacă nu reușesc să ofere prosperitate ca până acum și, bineînțeles, ce înseamnă prosperitate, să ofere și, în primul rând, protecție țărilor aliate din Golful Persic, Qatar, Arabia Saudită, Emiratele Arabe Unite, Kuveit, da? În secunda numărul 2, petrolul nu va mai trece în favoarea americanilor prin acea strâmtoare și prin acea zonă, ci va trece și pentru profitul chinezilor. Eu sper ca europenii să joace și o carte destul de importantă aici, pentru că americanii au decis de capul lor, au decis să îl aleagă pe Donald Trump. Încă din 2024 am tot stat și tot am spus, înainte de alegeri, cu câteva luni înainte de alegeri, am fost printre puținii care am spus de pericolul lui Krasnov Trump și este un articol foarte interesant de acum aproape 2 ani. Vorbeam despre Trump ca și despre Nero sau Caligula, care ar distruge Imperiul American. Cu tot regretul că s-a ajuns aici, am avut dreptate. Iată, americanii misogini n-au votat-o pe Kamala Harris, care ar fi dus mai departe acest leadership american. Au votat un narcisist dement, patologic. Înainte de război, stocul SUA număra aproximativ 4.000 de rachete Tomahawk, în timp ce RTX Corporation produce aproximativ 100 de astfel de rachete. Foarte tare, nu? Conform documentelor guvernamentale, Lockheed Martin poate produce 860 de rachete JSSM în acest an. Ambele tipuri de rachete sunt concepute pentru a ataca ținte la distanțe lungi și a penetra sistemele de apărare aeriană și a distruge obiective mici. Din păcate, pentru Statele Unite ale Americii, vă las link în comentarii cu întregul articol, situația nu este una foarte, foarte roză, de aceea se agită Donald Trump așa de mult să depresurizeze strâmtoarea Ormuz, pentru că dolarul este legat de petrol. Este petrodolarul, iar dacă americanii pierd supremația monedei ca valută dolarului american în defavoarea monedei chinezești, atunci va fi vai de
ei, dar și de noi, într-un fel, pentru că suntem legați de Statele Unite ale Americii, noi Europa, din fericire sau în acest moment, putem spune din păcate. Atacul drone ucrainene a lovit rafinăria din Iaroslav peste noapte, 28 martie, distrugând 2 rezervoare de combustibil. Le vedem în această imagine foarte, foarte bine, în timp ce au fost raportate mai multe impacturi suplimentare, dar acestea au rămas nedetectate de către imaginile din satelit. De asemenea, tot imagini din satelit de înaltă rezoluție din Primorsk, cel puțin 9 rezervoare de combustibil au fost distruse, fiind foarte probabilă deteriorarea a 3-4 rezervoare din apropiere. Un tank petrolier apărea încă arzând în momentul în care cei de la OSINT au realizat această fotografie din satelit. Comandantul șef al Ucrainei, Oleksandr Syrskyi, a declarat că mobilizarea a fost de nota 6-7 din 10, subliniind nevoia tot mai mare de trupe antrenate și motivate. El a menționat că prioritățile frontului s-au mutat de la muniție și rachete la pregătire și disciplina personalului. Iată o veste destul de interesantă și avem imagini foarte interesante. O dronă interceptoare Sting ucraineană a distrus o dronă rusească Shahed în aer. Ia să vedem. Iar această lovitură a fost înregistrată de către o altă dronă interceptoare Sting. Da? Vedeți în această imagine explozia și înregistrarea făcută de o altă dronă de tip Sting. De asemenea, potrivit celor de la Astra, atacurile cu drone ucrainene au lovit portul Ust-Luga din Marea Baltică. Ust-Luga și Primorsk sunt 2 terminale foarte, foarte importante pentru exportul petrolului și hidrocarburilor rusești. Deci în Ust-Luga au fost avariate 3 rezervoare de combustibil, fiecare cu o capacitate de 30.000 de tone, precum și un debarcader și sisteme de pompare la terminale Novatek. Atacul forțează suspendarea operațiunilor la unul dintre principalele centre de export ale Rusiei în zona Baltică. Mi se pare foarte interesantă melodia de pe acest videoclip. Este o melodie care este așa cum se aude după o navă turcească, probabil un petrolier turcesc la distanță. Da, foarte, foarte interesant. Turcii petrec timp ce filmează această explozie. Unitățile de apărare ucrainene au acoperit deficitul de drone interceptoare. Iată o veste foarte, foarte bună. Este vorba despre aceste drone de tip P1 Sun, drone interceptoare foarte, foarte valoroase. Ucraina a crescut semnificativ producția de drone interceptoare și a umplut deficitul de unități de apărare aeriană. Este vorba despre faptul că Ucraina intră într-o perioadă în care există suficiente resurse, în sfârșit. Au remarcat reprezentanții unității. Știm că ucrainenii au trimis și în Golful Persic specialiști în astfel de drone și, bineînțeles, și drone de acest tip. Dar au suficiente drone de interceptare în acest moment. În 2025 au existat numeroase cazuri în care echipajele dronelor interceptoare ucrainene au rămas fără arme în timpul atacurilor rusești, din păcate. În martie 2026, aprovizionarea deja s-a îmbunătățit. În perioada octombrie-noiembrie 2025 au început livrările în baza contractelor guvernamentale, a relatat Grup 12. Înainte de acest lucru, organizațiile caritabile erau principalii furnizori de drone interceptoare ucrainene. Grupul 12 a remarcat că chiar și cu un număr suficient de interceptori, foarte mult depinde de personal, de abilitățile personalului, capacitățile organizatorice, instruire, disponibilitatea
sistemelor radar și desemnarea eficientă a țintelor. Anterior se raportase că operatorii de drone interceptoare ucrainene începuseră deja să atace ținte inamice la distanță. Punctul cheie este faptul că un operator poate controla un interceptor de la o distanță de sute de kilometri de punctul de lansare. Foarte interesant acest lucru. Ar trebui să permită echipajelor să controleze secțiuni semnificative mai mari ale liniei frontului până la 100 de kilometri în loc de 20 de kilometri, cum era până acum. Recent s-a relatat că apărarea aeriană ucraineană a doborât peste 900 de drone rusești de diferite tipuri într-o singură zi. Da, v-am prezentat acea știre. Iată, atacurile asupra infrastructurii petroliere rusești din Marea Baltică au consecințe cu pagube imense și este un articol foarte interesant a celor de la Army Inform care ne prezintă acest lucru. În ultima săptămână, forțele de apărare ale Ucrainei au efectuat o serie de atacuri asupra unor ținte rusești în regiunea Leningrad din Federația Rusă, care finanțează războiul. Pe noi ne interesează să vedem dacă există cifre cu pierderile rusești. Înfrângerea gigantului de rafinare a petrolului Kinev. Este vorba despre Kinev din orașul Kirishi, da, care are două rezervoare de petrol mari care au fost atacate, atacul provocând un incendiu de amploare și iată, este vorba despre 21 de milioane de tone de petrol pe an pe care rușii îi exportă prin acest hub din Chiriș, acest lucru reprezentând mai mult de 6% din totalul rafinării din Federația Rusă. Foarte, foarte mari pagube și daune aduse uzinei Novatek Ust-Luga în ultimul timp. Este vorba despre dronele Luty, care au parcurs peste 900 de kilometri pentru a lovi aceste rezervoare. În 24 martie a fost primul, în 29 al doilea și, bineînțeles, au fost noi atacuri pe data de 30 ieri, deci al treilea atac. Deci, prin acest hub din Ust-Luga, rușii au exportat 30 de milioane de tone de produse petroliere, da? Foarte, foarte mult. Atacuri asupra terminalului de asemenea Transneft din portul Primorsk, 60 de milioane de tone de petrol pe an se duc de aici, din acest port. Avem și pagube în Vyborg, da, sau Viborg, șantierul naval rusesc de lângă finlandezi, care v-am prezentat alaltăieri, a reușit să semi-scufunde, ca să spun așa, să încline o navă de război rusească în partea dreaptă, să o destabilizeze, stând acum practic nescufundându-se datorită, sau mai bine zis din cauza faptului că este sprijinită de o altă navă rusească, s-a înclinat pe o altă navă rusească. Și aici aveți șocurile pe care ucrainenii reușesc să le producă. Vă las link și în comentarii pentru a aprofunda. Trecem acum la hărțile celor de la Deep State, să vedem în perioada 28-30 dacă au existat modificări și începem cu Hersonul. Observăm că în regiunea Herson n-au existat modificări. Din câte văd eu aici, nici în regiunea Zaporojie, decât foarte, foarte puțin la nord de Huleaipole. Vedem 28, 30, da? Este vorba despre un avans rusesc de, hai să zicem, 4 km pătrați, da? Maxim 4 km pătrați către Varvarivka, da? Către Mătușa Varvara. 4 km pătrați, 5 să zicem, plus, din ce am observat, rușii au mai făcut niște avansuri la nord de Pokrovsk, Mârnograd, avansuri de asemenea foarte, foarte mici, spre Rodinske. Au mutat, de fapt, o unitate, este vorba
de această mutare de trupe și atac către Rodânske, dar din fericire nu văd nicio penetrare a frontului în această zonă, deci ne-am înșelat. Totuși, rușii au mai reușit avansuri în această zonă a Kramatorsk-Slavianskului, înspre Kramatorsk-Slaviansk. Vedem aceste două avansuri, aproximativ 3 km, cu încă aproximativ 1,5 km, deci undeva la 5 km pătrați în ambele zone. Mai la nord, înspre Kupiansk, vedem că frontul a rămas nemodificat în ultimele zile. Și dacă ne uităm și pe hărțile din Harkiv, din regiunea Harkiv, observăm că n-au existat modificări nici în Harkiv și nici în regiunea Sumă-Kursk. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 30 martie. Capacitatea operațională și strategică a Ucrainei de a impune Rusiei costuri tot mai mari generează o anxietate crescândă în spațiul informațional naționalist, ultranaționalist rus. Ucraina continuă să ofere concesii și să demonstreze disponibilitatea de a negocia cu Rusia, dar chiar dacă oficialii ruși resping încercările Ucrainei de a stabili o poziție de negociere în afara capitulării Ucrainei. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei, inclusiv prin consolidarea producției interne de apărare ucraineană. Și forțele ucrainene au efectuat atacuri la distanță cu rază lungă de acțiune împotriva bazei industriale de apărare rusești. Forțele rusești au lansat 164 de drone și o rachetă împotriva Ucrainei. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Harkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass ucraineană, Slaviansk, Lăman, Costiantinivka, Drujivka, orașul Costiantinivka și împrejmuiri, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie, estul regiunii Zaporojie, unde ucrainenii, iată, au făcut foarte multe avansuri în ultimele luni, în ultimele 3 luni, Zaporojie, Orihiv și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!